Să fiți binecuvântați. Vom avea azi o învățătură și o predică. Și vom începe cu o învățătură despre încrederea doar în Dumnezeu. Chiar dacă nu ne putem încrede în oameni, întotdeauna ne putem încrede în Dumnezeu. După mulți ani în care am pus la îndoială multe lucruri, am ajuns abia la 30 de ani și am decis să mă încred doar în Domnul. La început am încercat să mă încred în mine, în alți oameni. Sunt oameni chiar foarte buni, dar am descoperit că firea pământească este plină de slăbiciuni. Dumnezeu vrea să te întâlnească acolo unde ești și să te ajute să ajungi acolo unde trebuie să fii. Cui vrei să încredințezi viața ta? Vrei să trăiești independent sau dependent de Dumnezeu? Dacă mergem la Iosua 24:15, cuvântul Domnului spune așa: și dacă nu găsiți cu cale să slujiți Domnului, alegeți astăzi cui veți să slujiți. Cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului. Cineva crede că nu are nevoie de nimeni, dar Dumnezeu ne-a creat să avem nevoie unii de alții, fie că ne place, fie că nu. Fiecare persoană este prețioasă în ochii lui Dumnezeu. Te uiți la celălalt că este imperfect, așa e și tu. E timpul să accepti singurul lucru care îți poate schimba viața, încrederea neclintită în Dumnezeu. Crezi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu și a murit pentru păcatele tale? Ești conștient că nu te poți mântui prin propriile tale puteri? Atunci, predă-ți viața lui Iisus chiar acum. Nu trebuie să schimbi religia. Mărturisește chiar acum, cu voce tare, așa cum este scris în Romani, capitolul 10, versetul 9 și 10, care spune așa: dacă mărturisești, deci, cu gura ta pe Iisus ca Domnul și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Căci prin credința din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. Și versetul 13 spune: fiindcă oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Există un Dumnezeu demn de încredere, care vrea să apelezi la El, un Dumnezeu iubitor, care îți vine întotdeauna în ajutor. Nu este întotdeauna ușor să ai încredere în cineva. De ce? Pentru că oamenii te-au dezamăgit și crezi că e bine să fii independent. Încrederea nu este o obligație, ci un privilegiu pe care îl ai tu. Trebuie să înveți să te încrezi în Dumnezeu, chiar și atunci când vezi contrariul în viața ta. Când lași totul în mâna Lui, vei primi tot ceea ce are El mai bun pentru tine. Chiar dacă alții te-au dezamăgit, Dumnezeu nu o va face niciodată. Indiferent de situația actuală, de trecutul tău, de nesiguranța față de viitor, să știi că El nu te va lăsa niciodată. Îți va restaura viața, tot ceea ce ai pierdut, și să nu te simți niciodată pierdut atunci când ești cu El. Proverbe 3:5 spune: încrede-te în Domnul din toată inima ta și nu te vizui pe înțelepciunea ta. El este stânca ta neclintită. Oamenii, în general, au tendința să se bazeze pe ei, pe propriile lor puteri, pe banii lor, pe afacerile lor, de experiențele din trecut. Dar Biblia ne învață să nu ne încredem pe deplin în oameni. Însă Dumnezeu acționează cu totul altfel decât oamenii.
El spune în cuvântul său, a mea este răzbunarea, eu voi răsplăti. Când trecem prin încercări, El este lângă noi, ajutându-ne întotdeauna. Atunci când toți ceilalți uită de noi, El ne este alături, rămânând credincios și drept. În 2 Timotei, capitolul 4, versetul 16-17, la întâiul meu răspuns de apărare, nimeni n-a fost cu mine, ci toți m-au părăsit. Să nu li se țină socoteală lucrul acesta. Însă Domnul a stat lângă mine și m-a întărit, pentru ca propovăduirea să fie vestită pe deplin prin mine și să o audă toate neamurile. Și am fost izbăvit din gura leului. Se spune că încrederea este o încredințare. Dacă suntem credincioși în Iisus, noi trebuie să ne încredințăm Lui și astfel El îți va da favoare în orice lucru. Satana nu vrea ca noi să fim încrezători, fiindcă El știe că fără încredere nu vom putea să realizăm mare lucru în viață. Este posibil să fim încrezători dacă ne încredințăm în mod greșit în oameni sau în lucruri. Căci oamenii sunt schimbători și lucrurile sunt schimbătoare. Dar slavă Domnului că Dumnezeu nu se schimbă niciodată. Noi oamenii, într-adevăr, suntem plini de defecte. Dar pentru asta a venit Iisus. Pentru cei slabi, nu pentru cei puternici. Este greu să ne dăm seama în cine putem avea încredere și în cine nu. Ne putem încrede în oameni, dar fără a le acorda o încredere în care, în realitate, această încredere se cuvine lui Dumnezeu. Și Iisus a vorbit despre asta în Ioan 2:24. Dar Iisus nu se încredea în ei, pentru că îi cunoștea pe toți. Adică, ce vrea să spun aici? Că nu credea că vorbește în ei. El nu credea că oamenii nu îl vor dezamăgi niciodată. Versetul 25. Și n-avea trebuință să-i facă cineva mărturisiri despre niciun om, fiindcă el însuși știa ce este în om. Niciunul dintre noi nu poate spune că nu i-am rănit sau dezamăgit pe ceilalți, sau că nu am fost și noi la rândul nostru răniți și dezamăgiți. Toți experimentăm slăbiciunea firii omenești. Dar Scriptura ne învață că dacă ne punem speranța în El, El nu ne va dezamăgi niciodată. Vedeți voi, personalitatea lui Iisus este diferită de personalitatea noastră. Nu este greșit să așteptăm ca oamenii să facă ce este bine. Dar nici nu ar trebui să așteptăm ca ei să nu greșească niciodată. Oamenii nu sunt perfecți. Și mergem la Romani, capitolul 2, versetul 1. Așadar, omule, oricine ai fi tu care judeci pe altul, nu te poți dezvinovăți, căci prin faptul că judeci pe altul, te osândești singur, fiindcă tu, care judeci pe altul, faci aceleași lucruri. Iisus știa că ucenicii lui aveau să-l dezamăgească, așa că el era pregătit când au făcut-o. De exemplu, Iuda l-a trădat, Petru s-a lepădat de el, ucenicii au adormit cu toții când trebuiau să se roage pentru el. Și totuși el a continuat să iubească pe deplin. Îmi place de Joyce Meyer când spune: întotdeauna este mult mai bine să privești partea frumoasă, pozitivă a lucrurilor, decât partea urâtă, negativă.
Prima atitudine ne oferă pace, pe când cealaltă ne o fură, dar noi ar trebui să privim mereu partea frumoasă a lucrurilor. Există un dar minunat al Duhului Sfânt, deosebirea duhurilor. Este scris în 1 Corinteni, capitolul 12, de la versetul 4 la 11, care este un dar supranatural de la Dumnezeu, care ne permite să recunoaștem oamenii răi și oamenii buni. În 1 Corinteni 2:15, cuvântul spune: omul duhovnicesc dimpotrivă poate să judece totul și el însuși nu poate fi judecat de nimeni. Chiar dacă nu ne putem încrede în oameni întotdeauna, ne putem încrede în Dumnezeu. Este o alegere pe care o putem face. Și întotdeauna am observat când mi-am pus încrederea în cineva, Domnul imediat mi-a arătat contrariul, că nimeni nu este de încredere decât El. Nici în tine nu poți să te încrezi de multe ori, pentru că tu nu știi ce este în inima ta, dar El știe. Când te încrezi în Dumnezeu, ai pace, ai liniște, te poți bucura de viață. Când nu te încrezi în El, ești plin de teamă, de neliniște, de îndoială, de îngrijorare. Și avem de ales. Chiar și atunci când alegem să ne punem încrederea în El și nu în altceva, El ne va testa încrederea. În 1 Petru 5:7, cuvântul spune: și aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre, căci El însuși îngrijește de voi. Toți avem o poveste de istorisit. Lumea este ca o scenă imensă, fiecare din noi își joacă rolul. Toți lăsăm urme ale trecerii noastre. Unii lasă mărturii de bucurie, alții de suferință, alții de înțelepciune, alții de ajutor. Important este să descoperim fiecare ce putem lăsa în urmă, cum să luptăm împreună ca să facem lumea mai bună, lucrarea să meargă mai departe. Nu este neapărat nevoie să fim eroi. Nu este necesar să facem fapte mărețe. Domnul nu ne cere imposibilul. Important este să ne facem viața armonioasă împreună cu Isus. Să ne păstrăm fideli bisericii noastre, principiilor noastre, căutând mereu să acționăm în numele dreptății și al respectului. Multă lume se preocupă, oare ce vor crede ceilalți? Să nu ne fie frică, să fim noi înșine și ceea ce suntem datorită Domnului. Și este mai important ce crede Domnul despre noi decât ce cred oamenii despre noi. Și voi încheia cu o însemnare care mi se pare că este o încredere neclintită. Este scrisă pe zidurile ghetoului din Varșovia și mi-a plăcut. Cred în soare, chiar dacă nu strălucește. Cred în iubire, chiar dacă nu o simt. Cred în Dumnezeu, chiar dacă nu îl văd. Amin.